Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iulie, mai precis ultima, săptămâna cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragii mei, să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Este totuși o lectură general colectivă. Așa că, înainte de a începe lectura propriu-zisă, sigur vreau să le mulțumesc tuturor celor care sprijiniți acest proiect numit Tarot Flori de Loto prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gânduri bune și prin fiecare gest care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor, iar celor care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și aparte de acest lucru este gratuit, deci nu costă bănuți. Asta rămâne la latitudinea fiecăruia. Și acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi în această nouă și ultimă săptămână de-al minteri de iulie. Aici avem cadoul și un bilet dulce. Ce ne spune? Păi ne spune că e vorba posibil pentru unii dintre voi chiar de un cadou în sine, un dar. Da? Sau putem vorbi de un cadou din partea vieții, din partea universului. În general vorbim de un rezultat favorabil, mai ales pentru cei care aveți, nu știu, poate propria afacere sau se accentuează, ca să spunem așa, ideea asta de a transforma o dorință, un proiect, ceva important pentru voi, în realitate. Faptul că avem și acest bilețel dulce este o carte destul de neutră. Dat fiind totuși că se află lângă o carte pozitivă, asta mă duce la gândul că, într-adevăr, ceea ce se va întâmpla în această săptămână va fi de bun augur pentru voi, pentru că această carte îmi vorbește de un mesaj, un apel, ceva pe rețelele sociale, ceva pozitiv, știri bune, da? Care vă îndulcesc, ca să spunem așa, viața. Deci e clar că voi veți percepe, dacă nu veți primi un cadou la propriu, veți percepe că și cum ați fi primit un dar din partea universului, din partea poate unei alte persoane, din partea vieții. Veți avea un moment de bucurie. Și eu cred că asta este cel mai important până la urmă. E ceva care vă va face să vă simțiți bine, poate optimiști. Cum am mai spus, poate că în sfârșit un proiect, un plan, o dorință de-a voastră începe să prindă contur. Da? Parcă începe să prindă viață. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 27 iulie, 2 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem, ce să vezi, avem chiar arcanul vostru major, avem steaua care vă și reprezintă, avem împăratul, ia uite, un 4 de bâte și judecata. 3 arcane majore, să știți că nu va fi o săptămână chiar așa ușor de uitat. Haideți să le și clarificăm. Ca și zodie avem, deci aici se află zodia voastră, Berbec, Săgetător. Haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, steaua pentru dragii mei din Vărsător.
Clarificăm împăratul. Clarificăm 4 de bâte. Clarificăm 4 de bâte. Clarificăm judecata. Clarificăm judecata, te rog. Ce multe sunt? Nu. Hai că le lăsăm. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Deci, pe planul ăsta profesional, al vieții profesionale, al carierei, aici se vede clar că ceva începe să prindă realitate, începe să vedeți acea luminiță de la capătul tunelului, cel puțin pe plan profesional. De unde provine? De la o regină de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion, zodii pe care voi le puteți avea pe ascendentul vostru în harta voastră astrală sau poate într-o alt fel de conjunctură. Nu este obligatoriu, dar eu îmi fac datoria să vă specific acest lucru. Ce ne spune această regină de cupe pe partea muncii? Vorbește de a excela într-un anumit proiect care implică oamenii, care implică comunicarea cu oamenii, cu un grup de oameni. E posibil ca unii dintre voi pur și simplu să acest proiect, acest plan destul de creativ, care va atinge vouă sufletul, l-ați început cu ceva timp în urmă și v-ați lăsat oarecum ghidați nu doar de intuiție, dar și de o înțelegere foarte bună a acestui proiect. Pe de altă parte, această energie ne poate vorbi strict de o persoană care cumva merge gând la gând cu voi și care chiar reprezintă un pilon important ca voi să duceți la bun sfârșit acest plan, acest proiect. Gândul pe care voi îl aveți și pe care îl aveți de ceva vreme, pentru că Steaua în acest context, în afară de faptul că vă reprezintă pe voi și reprezintă speranță și reprezintă vindecare, dar reprezintă și inspirație. Iar pe partea asta a muncii chiar vine cu acest mesaj că după o perioadă dificilă la locul de muncă sau într-un alt context profesional apare o situație mai bună, că îți găsești poate un job mai potrivit sau că, cum am mai spus, un proiect care să-ți aducă satisfacție. Asta pe voi vă face nu doar să vă recâștigați încrederea în propriile voastre abilități, ci pur și simplu să începeți din nou un proiect personal. Să vă puteți implica, poate, nu știu, în activități care într-adevăr vă plac. E ca și cum ai îmbina utilul cu plăcutul, da? Unii dintre voi chiar se pot implica și în activități care pur și simplu să-i ajute pe ceilalți, iar regina de cupe accentuează destul de mult acest aspect. Așa că nu este deloc rău. Pe partea bănuților avem împăratul provenit de la un 7 de bâte. În această situație aș spune că ați avut o perioadă în care ați tot încercat să țineți de bănuți, să vă protejați pe cât ați putut voi de bine resursele, economiile sau un anumit venit. A fost o luptă, ca să spunem așa. De aici provine împăratul, care ce ne spune? Ne spune că în sfârșit apare o anumită, în felul acesta de fapt, voi v-ați creat o stabilitate financiară. Prin planificare, prin economii, făcând în fiecare lună bugetul. Da? Prin faptul că nu ați investit aiurea, dar ați încercat să faceți, să cheltuiți banii, ca să spunem așa, pe lucruri cât mai sigure sau v-ați gândit și la viitor. În această perioadă, pentru unii dintre voi puteți începe o anumită afacere, un anumit proiect solid care să vă aducă un venit mai constant. Că sunt mici business-uri, că sunt anumite vânzări regulate, da? Sau anumite servicii pe care voi le puteți face, de exemplu, comunității. Cert este că sunteți responsabili, vă planificați
foarte bine și cumpărăturile și investițiile, le gândiți foarte bine, lucru care vă ajută. Și mai ales dacă unii dintre voi aveți chiar un ascendent pe zodia Berbec. Nu este obligatoriu, dar cu atât mai mult. Dacă nu, putem vorbi strict de o energie destul de organizată, destul de, cum să spun eu, care gândește foarte mult lucrurile, iar pe planul ăsta al banilor, cumva, pentru voi poate să fie un atu în plus. De ce? Pentru că, indiferent cum, aici ceva vă ajută să, nu știu, poate trebuie să faceți o negociere, poate trebuie să semnați un contract sau voi ați luptat pentru ceva, asta este clar, să mențineți un anumit venit sau o anumită stabilitate financiară sau chiar să-l creșteți. Și se pare că veți avea într-adevăr de a face și cu această comunicare care pentru voi este pozitivă și pe plan material. E de bine. Pe partea relației avem un 4 de bâte. De unde vine el? De la un 6 de bâte și de la un 5 de spade. Interesant aici. Cei care sunteți într-o relație, voi dragilor, 4 de bâte este rezultatul. Da? El ne vorbește despre stabilitate, armonie, apropiere, faptul că relația voastră, legătura voastră cumva se mai consolidează sau poate veți avea un motiv și de ce nu de bucurie, vreun eveniment plăcut în familie. Ce este oarecum intrigant? De ce? Pentru că, culmea, tot această energie provine de la un 6 de bâte, nu considerat o carte care în mare parte emană o energie pozitivă, dar un 5 de spade, ceva relativ negativ. Asta ce îmi spune? Faptul că există sau a existat cu ceva timp în urmă, poate, o stare de tensiune, o stare de conflict. Din cauza, poate, a orgolilor, ați avut voi așa o dispută sau o situație în care cineva a simțit nevoia să aibă dreptate și s-a ținut așa cu dinții de acest lucru. Poate că pentru alții ați avut o perioadă de confruntare, însă cumva a avut exact efectul opus această confruntare. În loc să vă slăbească, parcă dimpotrivă, va consolida și mai mult legătura. Pentru că arată cumva că unul dintre voi a renunțat poate la orgolii. Sau că poate ambii parteneri, nu? Ați ales să mai transformați orice neînțelegere într-o permanentă competiție între voi. Iar această schimbare de atitudine a dus la acest 4 de bâte. Pe de altă parte, chiar dacă poate au existat, nu știu, diferențe de opinie, momente tensionate, au existat de asemenea și șanse foarte mari ca ele să fie depășite. De ce? Poate că s-au lăsat deoparte anumite orgolii. Poate că v-ați dat seama de lucruri importante care chiar trebuie luate în calcul într-o relație și asta, cumva, relația voastră a ieșit parcă mai puternică și mai unită decât era înainte de toate aceste lucruri. Așa că, cum 4 de bâte are ultimul cuvânt, este un semn bun și aș pune accent pe faptul că de multe ori provocările nu sunt scopul de a distruge ceva, sau nu întotdeauna cel puțin. Provocările sunt de fapt niște teste prin care relația chiar se poate așeza pe niște baze mult mai solide. Bun, mergem la cei singurei, avem judecata. Aici e vorba de o trezire, dar nu orice trezire, o trezire puternică. De unde provine? Ce să vedeți, să repetă încă o dată judecata. Avem judecata, împărăteasa, spânzuratul, deci avem 3 arcane majore, dragilor, și un 8 de bâte. Ce spuneți de asta?
Să știți că voi cu situația asta v-ați mai lovit cu ceva timp în urmă. Ce am să vă povestesc acum? Pentru că se repetă. Judecata apare încă o dată, dar cumva posibil chiar în trecutul nu foarte îndepărtat. Faptul că ne apare deci partea finală este judecata, dar de fapt lucrurile au început tot de la judecata. Asta este foarte interesant și eu o văd ca pe o dublare a mesajului. E ca și cum energia vă spune, știi, aici chiar se întâmplă ceva important în viața voastră a celor care sunteți singuri și nu trebuie să ignorați acest moment. Pentru că e ca și cum această carte își amplifică propriul mesaj. Este adevărat, avem împărăteasa care ne vorbește de iubire, de atractivitate, de deschidere emoțională, da? De capacitatea voastră de a construi o relație sănătoasă, dar avem și spânzuratul, care ne arată că a existat o perioadă de stagnare pe plan sentimental în viața voastră, dragilor, și poate voit sau nevoit a trebuit să așteptați sau să priviți lucrurile într-o manieră diferită. Ce este interesant, optul de bâte este cel care pune toate aceste lucruri în mișcare și nu oricum. Le pune în mișcare într-un mod foarte rapid, prin mesaje, întâlniri, evoluție rapidă, sincronizări. Da? Așa că, dragilor, rezumând toate aceste lucruri, perioada în care lucrurile au părut blocate sau au stagnat, apare cumva un moment în care, cum să spun eu, se repetă aceeași situație pe care va trebui să o abordezi diferit. Putem vorbi de un personaj din trecut, putem vorbi de o situație care trebuia rezolvată acum ceva vreme și acum se reîntoarce la voi și se va reîntoarce de fiecare dată până când voi, să zicem așa, ori vă veți trezi, pentru că judecata despre asta ne vorbește, despre o trezire importantă. Da? Aveți potențial, da, cu împărăteasa aici. Dar e ceva care v-a oprit. Există o stagnare, există un blocaj. De obicei să știți că spânzuratul nu prea ne vorbește de blocaje din exterior, ne vorbește de blocajele pe care le provocăm noi, unele voite pentru a analiza, pentru a ne da seama de fapt cam cum stau lucrurile și atunci este constructiv, sau din contră, ne blocăm din cu totul alte motive care nu prea duc la lucruri pozitive. E clar că ceva a stat pe loc până acum. Dar acest blocaj se rupe cu acest 8 de bâte și atunci apare din nou judecata care îți spune, știi, trebuie să faci ceva, trebuie să rezolvi această situație. Tocmai asta, la asta mă gândeam acum, că judecata, faptul că se repetă de 2 ori, nu este o energie obișnuită, este, eu aș spune că poate simboliza pentru unii o reluare a unei povești importante, o întâlnire cu impact karmic care trebuie rezolvată într-un fel sau altul, sau pur și simplu sentimentul ăsta că nu mai poți face aceeași greșeală sau nu mai poți aborda în același fel. Da? Acum, concluzionând, ca să nu mă lungesc foarte mult, voi, dragilor, cei singuri, trebuie să ieșiți din stagnare, trebuie să vă dați seama că există posibilitatea începerii unui nou capitol afectiv. Toată această dublare a judecății transmite, schimbarea nu este superficială, trebuie să fie profundă, ca să poată marca acest nou început pe plan sentimental. Și în afară de acest lucru se vede foarte mult și cred că de asta și insist pe această temă. Se vede foarte tare ideea asta că trebuie rezolvat ceva. Pe plan sentimental, pentru că e la voi. Pentru că va mai apărea.
atâta timp cât nu veți face ce este necesar de făcut, dar desigur asta depinde foarte mult de voi. Surpriza săptămânii o aduce un 2 de cupe. Ce să vedeți? De unde credeți că vine? De la lumea. Voi aveți șansa, cel puțin pe plan sentimental, pentru cei care sunteți interesați, ca în sfârșit ceva să se încheie și voi în sfârșit să aveți parte de reciprocitate la modul cel mai sincer pe plan sentimental. Lumea în această situație ne vorbește de împlinire, de încheierea unui ciclu, dar într-un mod armonios, să zicem, dar ceva se încheie complet, care duce la acest frumos 2 de cupe care ne vorbește de parteneriate, de iubire, de conexiune, de echilibru, un echilibru care se poate aplica pe orice domeniu al vieții. Colaborări, de ce nu? În mare parte, într-adevăr, eu am pus accentul pe partea sentimentală, dar asta se poate întâmpla pe orice aspect al vieții. Haideți să vedem și care este mesajul pentru voi, dragilor din Vărsător, din partea oracolului Șoaptele Oceanului. Care este mesajul pentru dragii mei din Vărsător pentru această săptămână? Și cred că sunt două. Da, sunt două. Și avem așa numerele 4. Nu, haideți să luăm așa, 2, 4, 5, 7, 11, încă o dată 7, 47 și 25. Poate sau nu să vă spună ceva. Acum, ce ne spune primul mesaj? Conectează-te la sursă. Și avem al doilea mesaj, treci cumva într-o nouă dimensiune, să-i spunem așa. Primul mesaj, dragilor, e un îndemn ca voi să vă conectați la sursa voastră interioară, de fapt, chiar așa și spune, privește în interiorul tău pentru a descoperi ceea ce este nevoie să faci. Creează schimbarea necesară pentru a atrage ceea ce tu îți dorești. E exact aceeași frază care vă spun multora dintre voi atunci când îmi trimiteți cât un comentariu. Eu aștept schimbarea. De multe ori schimbarea pleacă de la noi. Acum, ce vrea să ne spună acest mesaj? Sau care este ideea principală, să-i spunem așa? Răspunsurile pe care voi le căutați nu sunt neapărat în exterior, ci e posibil deja să le știți, dar pentru a le vedea, pentru a le percepe, pentru a le găsi în interiorul vostru, trebuie să vă opriți pentru o clipă și să vă întrebați ce vă doriți cu adevărat, ce vă împiedică să ajungeți acolo, ce puteți schimba voi, începând poate chiar de astăzi. Cam acesta este mesajul principal al acestei cărți. Pentru că dacă voi vă doriți ceva diferit, un rezultat diferit, este nevoie și de o schimbare de atitudine. Este nevoie și de o schimbare în alegerile pe care le faceți, în modul pe care voi priviți lucrurile. Adică nu este suficient doar să așteptați. Este important să faceți și voi pasul care deschide până la urmă drumul. Acum trecem la al doilea mesaj care ne vorbește de a trece într-o nouă dimensiune. Acest mesaj, ia să vedem, ne spune că un nou început cumva se conturează la orizont, că este ceva într-adevăr o energie inovatoare și această energie dorește să pătrundă în conștiința voastră și să vă ajute, să vă inspire. Cam cum văd eu lucrurile, e un mesaj despre deschidere, dar despre deschidere către ceva complet nou. Spre o deosebire de primul mesaj care vorbea despre transformare interioară, acesta spune că după schimbarea din interior, după modul în care veți schimba modul de a alege, de a acționa, de a comunica, începe să se schimbe și realitatea din exterior.
Da? Arată că se apropie într-adevăr un nou proiect, o nouă etapă, o nouă direcție sau o nouă șansă care încă nu s-a manifestat pe deplin, dar care începe să prindă așa, ușor, ușor, începe să prindă contur. Pe de altă parte, ideea că există inspirație, da? Adică aveți capabilitatea de a crea o perspectivă total diferită sau de a privi situațiile dintr-un unghi diferit. Chiar puteți să găsiți o soluție foarte originală prin, cum să spun eu, folosindu-vă de această inspirație, de această creativitate a voastră. Acum, ca să nu vă încurc foarte tare și să nu ne lungim foarte mult, eu aș spune că, într-adevăr, un nou capitol începe să se contureze în viața voastră, fiți deschiși la idei noi, fiți deschiși la oportunități diferite, pentru că ele chiar vă pot conduce către într-o direcție pe care până acum poate nici măcar nu ați luat-o în calcul. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu mă bucur tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.